Bună ziua tuturor, bine v-a regăsit, dragii mei prieteni, bine ați venit pe canalul meu Luminița Tarot. Dragii mei raci, ce faceți? Sper că sunteți bine, pentru voi este această etalare. Pentru viitorul apropiat să aflăm ce se va întâmpla, ce evenimente vor fi în viața dumneavoastră. Dacă nu ați vizionat etalarea pentru luna octombrie, mă scuzați, pe acest canal există un playlist, vă invit să-l vizionați, bineînțeles dacă vă doriți, dar acolo veți afla și mai multe detalii. Chiar sunt curioasă să lăsați un mesaj dacă sunteți, dacă este pe frecvența dumneavoastră sau dacă vi se potrivește. Este o etalare generală pentru doamne cât și pentru domni, asta ce voi face eu astăzi și de aceea vă invit să luați doar mesajele cu care rezonați. Dacă vă doriți o etalare în privat care este de fapt altceva, pentru că mă voi conecta la energia dumneavoastră și mai mult decât atât, îmi puteți scrie la adresa de mail, se află dedesubt acestui videoclip și vă voi răspunde cu drag, voi fi la dispoziția dumneavoastră. Vreau să vă mulțumesc că sunteți alături și că mă susțineți, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare. Haideți să vedem pentru voi, dragii mei raci, cum sunteți, sper că sunteți bine, să vedem ce va fi, ce se va întâmpla și cum sunteți chiar și în momentul de față. Haideți să vedem. În momentul de față vă sunteți un pic nostalgici și melancolici și văd o hotărâre de a merge mai departe cu un partener, o parteneră, un colaborator sau cu o persoană iubită. Sau e posibil să vă gândiți la o persoană care se află la distanță de dumneavoastră, la drum. Haideți să vedem. Ok, 4 de cupe. Sunteți un pic nemulțumiți și insatisfăcuți. Aveți oportunitate în jurul noastră, dar nu este pe placul vostru, nu este ceea ce v-ați dorit, nu este ceea ce v-ați așteptat, da? Văd o neplăcere, o plictiseală sau o nemulțumire pe plan sentimental sau pe plan relațional. Sau în ce privește o colaborare, un parteneriat, o distanță, da? De o persoană și acest lucru vă produce această nemulțumire. Haideți să vedem ce va fi în viitorul apropiat. Ok, da, veți da pe afară, să spunem așa, în viitorul apropiat. Veți da un pic pe afară, da, pentru că, haideți să vedem, la baza pachetului, rigiditate foarte multă, reținere și chiar gelozie, posesivitate, pentru că iubiți o persoană, s-ați primit un mesaj și parcă nu mai aveți încredere în acea persoană, da? Haideți să vedem. Cum spuneam, prin momentul de față treceți prin această situație, da? Sunteți în așteptare, la distanță, treceți printr-o insatisfacție, nemulțumire. Dar cu șasele de spade văd, poate unii dintre voi chiar aveți un disconfort fizic și acest lucru vă nemulțumește. Sau această distanță și această nostalgie, melancolie în ce privește acest parteneriat vă duce într-o furtună emoțională. Ați trecut printr-o furtună emoțională în sensul că e posibil să fi fost o ceartă sau e posibil ceva să nu vă dea cu virgulă, să spunem așa, și sfatul cărților, din ceea ce văd eu, este să faceți un drum sau la drum vă veți regăsi, veți trece peste aceste probleme, vă va aduce ușurare, da? Veți lăsa la spate aceste neplăceri și această distanță, făcând un drum, plecând la drum, da? Vă va aduce această ușurare, vă va aduce reuniune sau vă va aduce împăcare cu voi înși vă va aduce reîncrederea în ce privește autostima în voi înși vă, dacă această situație v-a făcut să o pierdeți, da? Văd pentru alții un drum pe care îl veți face și acest drum va fi urmându-vă sufletul și vă gândiți la un drum, să plecați la un drum undeva departe, într-o țară exotică sau unde este cald, pentru cei care vă regăsiți în acest mesaj, peste o lună de zile, dacă e. Și trebuie să faceți această alegere, da? Dar nu știți exact, pentru că e posibil să revină o schimbare în viața noastră și nu știți, poate produce un caos, da? Și nu știți exact să acceptați, să faceți această alegere sau nu. Și e vorba de un nou început sau de a da o sumă de bani,
pentru alții chiar să cumpărați pe internet pe rețele de socializare un bilet de avion sau această vacanță, da? Și de acolo sunt anumite dubii și îndoieli, dacă aveți bani, dacă nu aveți, sau partenerul dumneavoastră. Ok, haideți să începem cu începutul. Cu nebunul aici vreau să zic că la acest drum sau la un... Dacă veți face chiar poate chiar și un mic drum, veți lăsa această situație în urmă. Văd că cu nebunul va fi un nou început, veți trece într-o nouă etapă. Sau vă veți urma sufletul, vă veți urma inima cu privire la sentimentele noastre și la ceea ce doriți să faceți. Veți fi voi înșivă și nu vă va mai interesa foarte mult de acel trecut, de ceea ce se întâmplă, de ceea ce nu se întâmplă, de ce zice lumea, de ce părere au alții din jurul nostru. Veți face ceea ce doriți să faceți, da? Ok, până aici suntem ok. Cu astfel de monede văd clar un nou început pentru voi, chiar și pe plan financiar, care va dura pe termen lung, sau o sumă de bani, sau o cheltuială, sau un loc de muncă, un nou drum, da, care vă va aduce acea stabilitate pe care vă doriți, da? Deci văd că va fi ceva concret și practic. Și cu pajul de spade, totuși sunt anumite vești care se amână, e nevoie de răbdare, sunt anumite dubii și îndoieli, cum am zis, ceva nu vă dă cu virgulă și nu vă convinge. De aceea, sfatul meu este să vă informați mai mult, să căutați pe internet rețele de socializare sau să întrebați la sursă cu cine veți avea de-a face în ce privește ceea ce vă va interesa pe dumneavoastră, da? Sau veți fi mai curioși să aflați pe internet pe rețele de socializare, poate chiar și să spionați pe cineva. Veți fi mai curioși, da? Să aflați mai multe informații. Sau sfatul meu este să o faceți acest lucru pentru a vă liniști. Cu cinciul de monede, văd că vă veți simți un pic cam singuri sau... Dacă nu vă ridicați la nivelul așteptărilor altor persoane sau e posibil să auziți de disconfortul unei persoane din jurul dumneavoastră care va avea nevoie de prezența voastră. Cu cinciul de monede aici îmi spune și că e posibil să treceți printr-un moment în care vă va lipsi banii și veți avea nevoie de bani și sfatul meu este să cereți ajutorul. Da, pentru că trebuie să cereți ajutorul și îl veți cere. Cu șasele de monede îl veți primi. Veți primi acel ajutor, susținere, suport, o sumă de bani, da? Și cu doi de monede vă veți regăsi echilibru, da? Vă veți regăsi echilibru și văd și alții dintre voi veți avea două joburi sau veți munci în două locuri sau vă veți ocupa de două locuri și va trebui să vă mențineți echilibru pentru că poate duce la o situație stresantă, da? Dar veți face cu brio, veți trece cu brio prin această situație un pic care vă va dezechilibra sau vă va stresa. E ca și cum va trebui să gătiți și să vorbiți la telefon, să luați notițe sau să faceți o programare. Vă dau doar un mic exemplu. Haideți să clarificăm fiecare card în parte cu Lesibil. Să aflăm mai multe detalii. Ok. Ați primit o veste sau veți primi o veste. Cum ziceam, ați primit o veste și de la o persoană de la drum, da? Din partea unui colaborator, un parteneriat, o veste care v-a surprins. V-a surprins, adică nu v-ați așteptat. Haideți să vedem cu 4 de cupe. Dar cu 4 de cupe sunteți un pic nemulțumiți, adică aveți acele dubii și îndoieli sau există o dușmănie aici din partea unei alte persoane. Sau vă nemulțumește că cineva este sau va fi mai direct cu dumneavoastră. Și acest lucru văd că poate duce la o rivalitate. La o dușmănie. Haideți să vedem cu șasele de spade. Dacă sunteți o doamnă sau veți avea de-a face cu o doamnă, această doamnă văd că va lăsa ceva în urmă, va face o alegere sau să lase ceva în urmă, să lase această furtună la spate, să plece sau e posibil să aibă și să treacă printr-un disconfort fizic, dar o ușurare din partea acestei femei la drum sau cu această femeie la drum. Haideți să vedem cu nebunul cum este aici, de ce este acest nebun. Ok. S-au întors prea multe, dar am să iau pe această iubire. Da, v-am spus, un nou început în iubire, un romanticism, o nouă relație sau vă veți îndrăgosti sau veți ieși cu copiii dacă aveți copii, o noutate, da, o nebunie. Ori vă îndrăgostiți la drum, ori... Veți face ceea ce vă spune inima și sufletul, cum am spus, și văd foarte multă iubire, da? Veți face ceea ce vă spune sufletul dumneavoastră. Ok.
La un drum, trebuie să vă întâlniți cu această persoană la drum. Văd pe cineva care la drum va aduce ușurare. Poate veți primi un mesaj, poate o comunicare, poate o întâlnire care vă ia prin surprindere, pe neașteptate. Ok, mulțumesc. Da, și văd că veți avea parte de noroc, de abundență. Cineva își se gândește să vă ofere inelul de logodnă sau sunteți căsătoriți, dar cineva se gândește să vă ofere bani sau o sumă de bani sau această femeie la drum va avea parte de o consolare, de un noroc, de abundență. Astfel de monede, văd că vă veți gândi la acest nou început practic și concret. Văd că veți avea voința de a pune în aplicare pasiunile dumneavoastră, hobby-urile dumneavoastră. Cu astfel de monede, posibil să cumpărați ceva sau să primiți ceva. Sau sunteți foarte talentați în ceea ce faceți și vă va oferi divinitatea acest nou capitol, această nouă șansă, această nouă viață, acest nou drum concret și practic. Sau e o situație importantă aici. Pajul de spade, o gelozie sau perfidie, cum am zis, din partea unei femei măritate sau care are copii. Sau e posibil să vedeți pe internet, pe rețele de socializare, o femeie mai perfidă, da? Mai geloasă. Vă va arăta această persoană sau veți simți sau vă va aminti sau poate aveți dubii și îndoieli sau va fi o dușmănie de genul sau poate această femeie va fi mai directă și acest lucru vă va duce la o situație neplăcută. Cinciul de monede cu copilul aici îmi spune că veți ezita să cheltuiți o sumă de bani în ce privește un copil sau un proiect, un nou proiect. Parcă nu aveți, parcă ezitați sau parcă trebuie să oferiți o sumă de bani în ce privește un proiect. Vă lipsește această sumă de bani sau poate acest copil poate va avea probleme de sănătate, cum ar fi o răceală, o gripă sau un disconfort, da? Sau trebuie, poate aveți nevoie ca cineva să stea cu copilul dumneavoastră pentru cei care au copii. Pentru cei care nu au, vă gândiți la un nou început. Văd că va fi un nou început sau poate veți sta cu un copil sau un copil va sta cu dumneavoastră pentru că veți avea nevoie de ajutor. Șase de monede, un ajutor din partea unei familii, din partea unui cuplu. Cu șase de monede văd o căsătorie, un beneficiu, un nou început, un echilibru în casă și în familie. Da, văd că o căsătorie sau un contract de muncă sau o colaborare, un parteneriat, ceva se va echilibra în viața dumneavoastră. Și cu doi de monede văd pe cineva care va avea nevoie de ajutorul dumneavoastră, poate va fi bolnav sau va avea un disconfort fizic, cum vă spuneam, și vă poate duce într-un dezechilibru. De aceea v-am spus că va trebui să mențineți echilibru și cineva va avea nevoie de mai multă atenție, prezență sau să trebuiască să mergeți să faceți două vizite la medic. Sau pur și simplu cineva aici va avea două joburi, da? Și automat va fi foarte ocupat între casă și familie, între casă și muncă. Și e nevoie de mai multă înțelegere. Haideți să vedem Arcanghelul Gabriel ce dorește să vă transmită, ce sfat are pentru voi, ce ghidare are pentru voi Arcanghelul Gabriel. Mulțumesc, haideți să vedem, mai cer încă. Motivare. Roagă-te să primești cel mai multă concentrare și entuziasm în ce privește proiectul tău. Da, deci aici ai nevoie de mai multă motivare sau poate ți-ai pierdut încrederea, parcă nu mai crezi foarte mult. Vreau să zic că orice dorință ai sau orice proiect ai, cu constanță și perseveranță vei ajunge acolo unde ți-ai dorit. Deci dacă ți-ai pierdut motivarea, încrederea în această situație, ți se spune să te rogi pentru a primi, să te rogi pentru a primi mai multă concentrare și entuziasm, da, în ce privește acest proiect pe care trebuie tu să te ocupi sau să-l duci mai departe. Chiar sunt curioasă să lăsați un mesaj despre ce e vorba, dacă doriți, bineînțeles.
Și legea atracției. Ți se spune să menții gânduri pozitive, să te înconjori de persoane pozitive și plăcute, să te lași și duci în situații care îți fac bine, nu mai puțin bine. Și așa vei atrage mai multă pozitivitate în viața ta. Deci fii atent cu cine te înconjori, cu cine stai, cu cine îți petrești timpul, cu cine vorbești. Fii atent în ce situații ești. Da? Încearcă să faci cele mai bune alegeri pentru tine, pentru că acest lucru îți va aduce și vei atrage mai multă pozitivitate în viața ta, da? Mai mult optimism și nu numai. Încearcă să menții gândurile acele pozitive, pentru că asta trimis tu în univers și asta ți se va întoarce. Este legea atracției. Pentru că dacă tu gândești negativ sau te înconjori de persoane negative, automat totul e negativ. Deci încearcă să fii mai atent, mai prezent cu cine ești, ce faci, ce alegeri sau ce gânduri. Că este important. Dragii mei, sper că am putut să vă ajut. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Eu vă aștept data viitoare. Să ne vedem cu bine. Sănătate multă! La revedere!